Salme și bine la o nouă serie de Minecraft Survival Games, chestii, trestii. Cine îmi scrie pe Skype, aoleu. Da. M-am gândit să încep și o seria de Survival Games. Da, hai că începe, la fix am intrat. Jucăm pe 1.7.2, de la chestplate-ul, foarte bine, n-am prins nimica, avem și lag. Oh yeah, bumții, da. Hai, am luat-o și o random pe aici. Sabie, bun, foarte bun. Foarte bun, am luat sabie. Pot să fac așa? Nu pot. Trebuie să dau un parcurs ceva sau ce? Da, în fine. Hai vedeți pe aici să vedem dacă e ceva. N-am niciun fel de armură. Foarte bine. Bă, la cât am eu brightness-ul ăsta? Bright, Da, foarte bun. Dați încă un ender chest. Pac. Foarte bun, am găsit ceva foarte bun. Wow, ce mai armură. Ce mi-a scris asta aici? Dar nu știu de ce e așa lag pe HiveMC. Ori e de la netul meu, dar am eu lagul ăsta. De obicei n-aveam lag așa, cred că e de la net. Cred că stau într-un loc mai, nu știu cum să zic, la mine în cameră e netul un pic cam slab și, da. Fine. Wow, hai să aruncăm sabia asta. Fac. Avem nevoie de ea, că avem sabie de stone. Oh yeah. Aici nu e niciun chest încă. Uitați aici, uitați acolo unul. Sperăm să fie ceva bun. Wow, nu-i las ăsta. Sabia. Nu a venit. Unde e? Stai că l-am auzit, să-i dau sabia. Uitați-l aici. E pârlit. Sau nu e pârlit? I-am dat sabia. Oricum, cred că nu o să găsească nimica. Haidem pe aici. Casc. Wow, foarte bine. Da, nimica. Să nu nimica, mă. Nu mai e nimica. Ai, de viața mea, dacă nu mai e nimica. Aoleu, da, am lag. Sper să-mi iau bani pentru chestia asta. Da, am dat și F3 ca să mi se miște mai bine, un pic mai bine. Dar tot lag am. 2. Fac. Dacă ați auzit pe un copil mai mic așa și mai nervos pe fundal, ăla era fratele meu. Se ceartă cu bunica mea, cu străbunica mea. În fine. Aoleu, deja e 1v1. Ce sabie are ăla? Poate îl bagi. Așa mai m-am jucat încă o dată. Așa mai mă jucasem și eu. Tot așa mai mă jucasem. Tot așa aveam armură. Nu știu ce. Mă bătusem cu unul cam la fel ca ăsta. De-aia am dat. Get wrecked! Pleacă de aici. O fi codat. Gata, get wrecked. Fac. Ați văzut cum i-am dat get wrecked? Frumos tot. Problema e că nu mai am mâncare. Asta e marea problemă. Ce get wrecked te-am dat ăla. Wow, și avea sabie de stone. Final deathmatch. Wow, câte minute avem? Avem 4 minute, da. Dacă mor, asta e viața. Pare rău, am murit și aia e. Haide mai repede, vreau să-l bat pe ăla. Get direct, îți dau copile. Mamă, îl bat pe ăsta. Wow! What the fuck? Mamă, ce get direct te-am dat. Pantaloni, repede, buți.
Pleacă de aici! Du-te de aici, copile! Ăsta are hack. Fug, mai bine fug, mai bine fug, mai bine fug. Nu veni, nu veni, nu veni. Pleacă, bă, cu arcul vieții tale și cu... Mamă, o inimioară. O fucking inimioară. Nu! Să nu dai mine! Nu! O inimioară! Nu! Nu dați în mine! Please, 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 please! N-am în care să mă regenerez. Uitați un cartof. Wow! Cartof. Trebuie să stau aici ascuns. Da. Bun, ca acesta a fost și acest episod de SG Heroes. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe.